Când îți achiziționezi o geantă albă, mai ales dacă este de la Chanel, care Chanel folosește una dintre cele mai fine piei, lambskin-ul lor celebru, care este foarte, foarte fină, să te gândești de 2, chiar de 3 ori înainte că geanta, într-un an de zile, va arăta ca o geantă purtată vreo 5 ani. Și indiferent cât de mult ai proteja-o, la un moment dat tot are nevoie de o recondiționare, pentru că pielea se îmbibă de praf de afară, fum de țigară, se freacă de haine colorate și se transferă vopseaua, culoarea, pentru că toate hainele sunt vopsite, colorate, și fiind albă este normal să se vadă și cea mai mică pată. Și pe lângă asta, pielea fiind foarte fină, pe la extremități începe să se tocească încă de la primele purtări, din păcate. După recondiționare, geanta este ca una nouă și plus de asta, eu am aplicat peste câteva tratamente care sigilează acea vopsea pe care eu am aplicat-o pe piele și prelungesc viața genții.